Salut lume, aici Nești și fac un video cu Left 4 Dead 2. Încerc să fac un review la harta Ravenholm 2. Bine, prezint doar finalul, că nu stau 40.000 de ani ca să trec toată runda. Of. Adică pot deschide asta. Așa. Am să las un link în descriere cu acest joc. Pentru că mie mi se pare mișto, este ultima versiune apărută. Sper că vă aduceți aminte că ultima versiune apărută a fost în 2013. Este versiunea făcută în română. Bine, sunt mai multe limbi. Dar puteți selecta dumneavoastră. Și am să las link-ul cu această hartă. Este super mișto. Și acum vreau să vă prezint un pic personajele. El este Nick, cel mai burât. Are lepră. Tot timpul se mângâie pe picioare ca să se excite. Aici la zgrea gagică s-a cu pizda. Priviți părul lui. Că acum a ieșit din hambar. Of. Are lindii din cap. Urât ești, mă. Prima dată pe el îl chema Ic. Și după aia a pus prietenul cel mai bun. Adică Hector, numele Dick. Și el l-a schimbat în Ic. Nașpa. Asta, țăganca. Țăganca. Uite ce ochiari, Doamne. Le-am urât. Uite sunt partea la altă, că sperii oameni. Ui, nu mai jegă pe tine. Nașpa. Prințesa țăganilor e. Și-ai? Un rom de ăla mai special. E țagan. Este bulandiu. E ce ochiare. E milă de el deja. I-aș da quit ca să nu atingă ăștia. Tot timpul vorbește singur. Are chiliuța aia lui care îmi place. Că îl ricoșează limba la Smoker și flegma de la Boomer sau de la Spitter. Și nu-l atinge. De. Tot timpul bate soarele și mă uit în oglindă în chiliuța lui. Așa-i? Țăganule. De? Ne minți pe noi că te cheamă coach. Că știm că te cheamă Ahmed. Nu te lasă. Pantalonul. Scuză-mă, ai călcat în căcat. Cu pistolul nu-l cureți. Cu maceta numai. Acum scoate. Hai la joc. Hai cu toții să jucăm. Scuze, le pun înapoi și le pun înapoi în cap? Vrei? Da, dacă nu vrei, ce să-ți fac? Uranga, bă, vă desfac pe toți. Uai, cu toporul. Uite, asta ce frumos acolo, nu mai sta, mă. Nu mai sta așa frumos, că mă exciți. Hai să jucăm X și 0 cu dinții pe pereți. Uai, ia meu. Ce mai pe aici? Nu mai nimic. Mă duc să pornesc aparatul. Să cânte radio. E cam uitat să-mi iau de ăla. Asta e. Oricum sunt așa de bun încât mie nici nu-mi trebuie. Vrăjeală și imediat mor. Să cânte radio. E că te ascunzi acolo. Dai un borăs pula în mătă și-ți fac așa. Să cânte radio. Că știam că sare Hunter pe mine, știam. Că l-o cumpărat și ăsta de pe Mercador. Știam. Bă, aveți grijă la tank, bă, zombie. 3 zombală, iurit. Cu mine 4. Ui, smokerul, să cânte radio. Care m-a lovit, mă? Uite-l pe ăla ce urcă acolo. Jockey. Da, că voi nu scăpați, mai ales tu.
Asta mă lovește cu mașina. Mă duc să-mi iau glanță, mă duc să-mi iau glanță. Uite glanță, uite glanță. A murit tancul. A murit. Țucalar, tata. Nu mai scuipa, bă. Rage quit scrie pe voi. Cum aleargă ăștia. Nu se dau sarmale. Nu, deloc. Ăsta s-a apropiat cel mai mult. A avut bulan. Ce ochișori faine are. Că se închid ochii când îi dau în cap. Că e păpușă de-aia. Ui, că cine pizda măsii l-a văzut, bă? Ai flegma pizdi măți. Să nu mai scuip tu. Niciodată. S-am închis botul acum. Trebuie glanță că vine muistul la iar. Uite-l, uite-l. În burtică acolo, uite cum stă. Singurul om care poate să stea în cap. Mii de ani, uite. Așa rămâne. Ce poate să stea el în cap? L-am pierdut pe tank, uite-l, uite-l că îl iubim mult și de aia. Păi de-abia arunci. Ce bună mi-aruncă mai mult, bă, așa. Ce slab, bă, varză ești. Aici e un de la care îmi dă limbi. Vrei să-mi dai o limbă? Vrei să-mi dai o limbă? Mă, vrei să-mi dai o limbă? Get on the train. Care train? Mă da? Sau chiar mă da? Mă da. Get, mă, on the train, bă. Hai. Hai, mă. Uite, era să-mi ia capul. Și am scăpat, oameni buni. Și acum pleacă. Pleacă departe la Măsampid. Supraviețuitorii au scăpat. Yes! Deci, oameni buni, asta a fost tot pentru astăzi. Ne vedem data viitoare cu un nou videoclip cu Left 4 Dead. Probabil cu o hartă nouă. Am să las în descriere un link unde să descărcați această hartă și unde să descărcați jocul. Mulțumesc! Pa!